prea curată, Maica Domnului, a puterilor de sus, împărăteasa cerului și a pământului, a tot puternică apărătoare și tăria noastră, primește această cântare de laudă și de mulțumire de la noi, nevrednici robii tăi. Înalță rugăciunile noastre la tronul lui Dumnezeu și Fiul tău, ca să fie milostiv nedreptățile noastre, să adauge harul său tuturor celor ce cinstesc spre cinstit numele tău și cu credință și cu dragoste se închină făcătoarei inimii, icoanei tale, că nu suntem vrednici să fim miluiți de dânsul. Și pentru aceasta nu vin la tine, că ești acoperitoarea noastră și gravnică ajutătoare. Auzi-ne pe noi, ceea ce ne rugăm ție, ocrotește-ne pe noi cu tot puternicul tău acoperământ și cere de la Dumnezeu, Fiul tău, să dea păstoriților noștri sfințenii, ca să privecheze și să ocrmuiască sufletele noastre, ocrmuitorilor de oraș, înțelepciune și putere, judecătorilor dreptate și necurătate de față, învățătorilor minte și smerită înțelepciune, asupriților răbdare, asupritorilor frică de Dumnezeu, celor mâhniți răbdare și bucurie duhovnicească, neînfrânaților înfrânare, și nouă, tuturor Duhul înțelepciunii și al cucerniciei, Duhul milostivirii și al blândeții, Duhul curăției și al dreptății. Așa, Doamnă preasfântă, milostivește-te asupra noastră și asupra neputinciosului tău popor. Pe cei rătăciți povățuiește pe calea cea bună, pe cei bătrâni îi sprijinește, pe prunci îi păzește și pe noi, pe toți. Ne apără și ne ocrotește cu milostivirea ta. Pe toți scoate-ne din adâncul păcatului și ne luminează ochii inimii noastre spre căutarea mântuirii. Milostivă fi nouă aici, în această viață, iar la înfricoșătoarea judecată să te rogi pentru noi către Fiul tău și Dumnezeul nostru. Că Tu, Doamne, ești slava celor cerești și nădejdea pământenilor. Tu ești după Dumnezeu nădejdea și apărătoarea noastră, a tuturor, celor ce ne rugăm ție cu credință. Deci ne rugăm ție, atotputernică ajutătoarea noastră, și ție ne predăm pe noi înșine, unul pe altul, și toată viața noastră, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută!